că consider că Slatina are nevoie de acest birou europarlamentar, mai ales că lista de europarlamentar PSD a fost votată de majoritatea slătinenilor și cetățenilor județului Olt. Listă de onoare, din care cu onoare am făcut și eu parte. Cred că am putea să ridicăm mult mai ușor probleme legate de Uniunea Europeană, am putea să abordăm prin intermediul acestui cabinet europarlamentar multe teme și să suscităm interesul cetățenilor din Slatina și din județul Olt pe probleme europene dacă am avea acest lucru. Vă urez în continuare în Parlamentul European, doamnelor, multe succese și nu succesuri, cum probabil o colegă de-a dumneavoastră își dorește. Mulțumesc! Vă mulțumim foarte mult, mai Sopescu, posibil, dacă cu siguranță viitorul nostru primar de Slatina, nu? Și cred că toată lumea susține la acest sens. Vreau să spun că parlamentarii toți, și chiar și cei mai ales cei prezenți aici, își fac treaba la nivelul Parlamentului European și unul dintre rolurile noastre ca și structură este să vedem că ei să-și facă treaba și cred că trebuie să fim mândri de ceea ce realizează la nivelul instituțiilor europene și cei care vor să afle mai multe, cu siguranță pot vedea această activitate deosebită pe care ei o realizează. M-a rugat și doamna Man, președinta ONG Femei, organizat de PSD World, să ia cuvântul, pentru că totuși ne-a sprijinit și am organizat împreună acest eveniment la World. Am inițiat împreună acest eveniment și a avut o contribuție importantă. O să-i dau cuvântul, doamne. Mulțumesc, Victor. Eu o să-mi permiteți să stau jos, pentru că mă simt mai bine așa, suntem între prieteni. Și vreau în primul rând să vă mulțumesc tuturor că astăzi ați ales să beți cafeaua împreună cu noi, să dialogăm pe teme europene, să ne cunoaștem și să ne îmbunătățim împreună viața. Nu o să vă vorbesc despre acțiunea de astăzi, doar vreau să mulțumesc invitațiilor noștri de astăzi, Rovanei, Vioricăi, Adrianei și nu în ultimul rând Mariei, secretarul general al Organizației Femeilor Social-Democrate Olt. Național, îmi cer scuze. Și înainte de a vă spune și eu câteva cuvinte, să vă mulțumesc tuturor domnului președinte Paul Stănescului, Marius, președintele de la Slatina și tuturor colegilor mei din biroul județean și nu în ultimul rând colegilor din biroul județean al Organizației Femeilor Social-Democrate. Să vă mulțumesc că suntem acum împreună. În mod public vreau să vă spun că acțiunea de astăzi n-ar fi putut avea loc fără implicarea deosebită a două prietene și colege. Este vorba de Mariana Matei, secretarul Organizației OLT, și, evident, Mirela Vasile, vicepreședinta Organizației Femeilor Social-Democrate OLT, are și această calitate pe lângă cea de activist. Îi mulțumesc și Cristinei Tomireanu, președinta de la Slatina, și tuturor președintelor din județ care ne-au sprijinit. Ideea de a face această acțiune ne-a venit undeva la sfârșitul anului trecut, când împreună cu Mirela am stabilit că trebuie să realizăm un parteneriat activ. Și îi spuneam Rovanei atunci când a venit că astăzi am dovedit că un parteneriat este mult mai bun și este motorul activității dacă se realizează pe principiul unor valori comune și dacă avem împreună o gândire, un țel, o viziune comună. Întâi am făcut și apoi vom scrie, probabil, dar important este că ne armonizăm dorințele, ideile, important este că suntem împreună și am spus-o permanent că victoria Partidului Social Democrat și a Uniunii Social Liberale nu poate să fie decât în echipă. Dacă eșecul este individual, victoria este doar o activitate de echipă. Vreau să vă dorim să vă arătăm că în OLT funcționează această echipă, că nu există diferențe între organizații, că avem o viziune comună asupra viitorului nostru
Și cu siguranță vom fi învingători pentru că știm să lucrăm în echipă și știm să ne ascultăm unii pe ceilalți, știm să comunicăm și atunci când avem mici probleme de rezolvat, dacă le spunem pe nume, sigur se vor rezolva. Vă mulțumesc și sper ca din sală să apară multe propuneri de dialog, să puneți multe întrebări, ca doamnele prezente astăzi să ne poată răspunde. Sunt extrem de emoționată și pentru faptul că în sală sunt multe dintre fostele mele eleve și asta nu face decât să mă facă să mă simt onorată de acest lucru, așa cum mă simt onorată de prezența tuturor aici alături de noi. Vă mulțumesc! Înainte să dau cuvântul unui invitaților noștri, o să rog colega mea să dea o să dau eu plenie atunci când am ușor. Pentru că, practic, noi vorbim de Parlamentul European și vreau să vă spun că nu suntem degeaba. O acțiune pe care o să prezentăm în multe acțiuni după ce vorbesc europarlamentarul invitaților noștri de astăzi, o campanie importantă este ceea ce face Organizația Femei a Partidului Socialiștilor Europeni în prezent. Este practic o campanie în care ne referim la ideea că atât salariile cât și pensiile între bărbați și femei este o egalitate și aceste tipuri de campanii sociale în urma acestea chiar au un impact. Se fac în campanii diferite. Acum, stați două secunde să vedem cum facem, două secunde, cum putem proiecta imediat. Două secunde. Da. Păi atunci, până când rezolvă această problemă tehnică, îmi las foarte mult, să dau cuvântul doamnă Vara Cuc și după o să proiectez și această campanie. Cu întrebarea evidentă, cum putem reprezenta interesele românilor la nivelul Parlamentului European în comisiile unde PENSA activează. Bună dimineața! Suntem onorate de a fi astăzi împreună cu dumneavoastră și vreau să vă mulțumesc și domnului președinte Stănescu și Felicii și lui Mariu și lui Victor, tuturor colegelor, colegilor, că într-adevăr mergem pe parteneriat, așa cum ai spus Felicia, este un factor de construcție pentru că avem nevoie de multă acțiune politică în viitor. Eu nu o să pot să mă decuplez de partea politică pentru că în Parlamentul European suntem oameni politici, facem și elaborăm politici publice și legiferăm în fiecare zi. Ceea ce vreau să vă spun, încerc să transmit doar prin câteva cuvinte, pentru că ne interesează care sunt problemele pe care dumneavoastră le ridicați, pentru că prin rolul pe care îl avem la Parlamentul European, să putem și noi, la rândul nostru, să dezbatem problemele cu care se confruntă România și românii. Deci, pentru cine nu mă cunoaște, dați-mi voie și mie să fac o mică prezentare. Rovana Plumb, sunt membru în trei comisii în Parlamentul European, în Comisia pentru Muncă și Afaceri Sociale, în Comisia pentru Mediu, Sănătate și Siguranță Alimentară, în Comisia pentru Drepturile Femeii și în două delegații ale Uniunii Europene cu terțe țări, respectiv în delegația cu Turcia și în delegația cu Republica Moldova. Sigur că în Parlamentul European, calitatea de membru merge pe două paliere, aceea de membru prim și membru ca și substitut. Nu există nicio diferență între aceste două denumiri, să le spunem așa, între membru prim și substitut. Probabil că dumneavoastră vă uitați pe site și vedeți activitatea fiecăruia dintre noi în Parlamentul European. Ce pot să vă spun ca o primă impresie, fiind sau având onoarea ca de două săptămâni, prin încrederea colegelor și colegilor mei din delegația română și, bineînțeles, a conducerii partidului, și aici mă refer implicit și la domnul Paul Stănescu, care reprezintă județul Olt în conducerea partidului, să fi fost aleasă ca și vicepreședintă a grupului eurodeputaților socialiști și social-democrați, număr de 186 în Parlamentul European. Fac practic parte dintr-un birou compus din 9 persoane,
9 persoane care sunt conduse de liderul Martin Schulz, despre care cu siguranță ați auzit, și care birou coordonează politicile și strategiile la nivel european ale Partidului Socialiștilor Europeni. Vreau să vă spun că nu am preluat politica externă, care a fost a celuilalt coleg al meu, pentru că am spus foarte clar de la început că nu sunt multilateral cunoscătoare și multilateral dezvoltată și atunci am preluat în portofel acele politici cu care sunt familiarizată și pe care știu să le gestionez. Iar sarcina care mi-a revenit a fost aceea de a contura politicile privind modelul social-economic european în contextul dezvoltării durabile, având și o componentă de mediu în ceea ce privește schimbările climatice și energie. Acum, ca și o concluzie, vreau să vă spun cu toată convingerea că România, din actuala putere, este decuplată de Uniunea Europeană. România, prin gestionarea de către actuala putere a politicilor, se află în afara sferei politicilor Uniunii Europene. Nu numai statisticile ne situează la periferia Uniunii Europene, dar și modul în care România este reprezentată de actuala conducere în Europa, de actuala putere politică. Vreau să vă spun cu toată convingere că nu am văzut niciodată în acești ultimi 20 de ani atâta lipsă de profesionalism, atâta lipsă de diplomație în ceea ce privește componenta de politică europeană, atâta lipsă de diplomație, de inteligență și de cunoaștere în ceea ce privește politica externă și niciodată nu am văzut, indiferent de ce guvern politic vorbim, atâta lipsă de respect față de propriul popor, cum l-am constatat la actuala putere Băsescu-PDL. Vreau să vă spun că de fiecare dată zic, sunt mândră și o afirm cu toată responsabilitatea. Sunt mândră că sunt româncă. Sunt mândră că sunt membra acestui Partid Social Democrat. Dar mi-e rușine în Europa să fim reprezentați de o astfel de conducere. O astfel de conducere care nu numai că și-a abandonat populația, dar parcă lucrează împotriva propriului popor. Și nu parcă, pentru că am constatat-o de fiecare dată, pur și simplu, în viața noastră de zi cu zi. Și vreau să vă spun că chiar dacă eu, Viorica și Adriana, care suntem aici, lucrăm în aceste instituții europene, avem familii, avem prieteni și trăim în permanență în realitatea și în prezentul României. De fiecare dată, de câte ori am putut, am ridicat la nivelul Parlamentului European problemele cu care se confruntă românii. Eu am să vă spun ce am putut să fac eu, colegele mele vă spun fiecare cum am încercat să aducem pe palierul discuțiilor și al deciziilor Europei problemele românilor. Codul muncii face obiectul sesizării noastre către Comisia Europeană, la Comisarul pentru Afaceri Sociale și Ocupare, Andor, în ceea ce privește încălcarea prevederilor legislației europene. Actualul cod social. Am rugat-o pe Maria Lază, pe secretarul nostru general, luni să-mi transmită ultima formă a codului social pentru a-l transmite mai departe Comisarului pentru Ocupare și Afaceri Sociale, Andor, pentru a putea vedea cum putem să punem frână tâmpenilor de care se face vinovat în permanență acest guvern.
Mai mult decât atât, am adus la... Deci